De astăzi o să facem niște provocări care ni le-a dat prietenii mei. Acesta o să fie prima mea serie de provocări nebune. Sper că dacă o să meargă videoclipul acesta și tot ce am făcut eu până acum pentru YouTube, o să continui și eu cu provocări. Și dacă ajungem măcar la 10 like-uri la episodul acesta, o să mai facem încă unul. La cel dacă trebuie să ajungem la 20 de like-uri și tot așa. Haideți să începem. Am fost la magazin și acum o să vă prezint, o să mă duc pe podișcă, o să punem pauză, o să mă duc pe podișcă și o să vă prezint normal restul. Ce ne trebuie pentru videoclip. Și acum o să începem. Stai puțin carele tale, stai puțin. Start. Start. Prima provocare de la Daniel, mă provoacă să mănânc această bucă de pupulese. Reclamă. Sunteți gata? La 3 o să încep. 1, 2, 3. Trei de secunde. Nu stai să zvârlește pielea. Un minut. Mai ai 24 de secunde, bă, nu trișa. Nu trișa că am văzut că a aruncat dumicatul. Uite acolo dumicatul. Wow! 10 secunde. Stop! La poartă. Stop. N-ai reușit să mănânci. A doua provocare tot la Daniel Dămău, cameramanul meu, să-i dau o doză de suc Pepsi, sigilată și îndoită. Pentru tine, Dănuț. Să fie primită. Așa. Să beau o sticlă de apă, tot la Daniel Dămău, dar nu avem apă, așa că să bem încă o doză de Pepsi. Și în același timp, pardon, o să facem și provocarea. Stați puțin, cum îl chem, stați puțin că l-am scris pe foaie toate numele ca să în același timp o să facem și provocarea lui Poenaru Valley, aceea de a bea un pahar de apă cu lămâie rece. Noi nu avem lămâie și nici apă, așa că o să desfac o doză. Este rece, avem gheață deci, și o să desfac o bomboară și o să o pun înăuntru. Pentru că nu avem lămâie. Nu intră. Mai sus un pic. Mă sânge puțin. Hai mă, las-o așa. Păi nu intră. A intrat. Wow! Bă, de ce n-ai spus bă că face? O lăsăm puțin. Bă, păi bagă-le pe toate, n-am vorbit așa? Cât mă? Băi, de alea să mănânc o felie de lămâie, mă și o bomboară. Bagă 3. Câte mă? 3. Băi, ești nebun. Să-mi bagi și mie unul cu Nu, Haranga. Mai rău. Du-te nimeni. Și încă unul. Are gust de mec. Îi face zapim o problemă. De momentul ăsta începem 30 de secunde. 3, 2, 1 și start! Pardon. Deci a băut în mai puțin de 20 de secunde. De 30 de secunde. Yeah.
Acum uitați că mai avem provocările Putere. care le avem aici. Mai avem așa, de la Mihai Gânăgâr, să mâncăm o felie de lămâie. Așa că o să mâncăm o bomboană pentru lămâie. La cimitir. Are pe barul pumuleți. Și nu mi-ai spus, mă, la început și Mirel caută un dop pentru următoarea provocare. O să facem și provocarea aceea a lui Roberta Matroi. Să mută un dop cu nasul, cu mâinile la spate, pe o distanță mai lungă și înapoi. Mirele, punem dopul tu pe nas. Bine. Hai. Start. Stai puțin să filmezi și dop. Îmi zic că te trișezi. Pingi. Până aici, nu cu ăsta. Gata, tot? Din păcate i-a căzut. Așa că asta Matroi este să prindă o carte de 3 ori cu capul. Deci nu avem carte, Natură. pentru că asta e, nu de ce vei pune acasă să luăm o carte. Așa că o să folosim prima asta de start nedesfăcută. Mâncăm la urmă la masă după film. O să mâncăm după filmări de aici și... Hai că arunc. Hai! Stai să filmeze Mirel. Ia Mirel, filmezi tu așa, da? Nu apuci cu nimic, da? Să nu pui degetul. Așa. Și pe ce dau? Nu, dacă... Nu apeși pe nimic, dacă tu ții așa pe asta, da? Începem? 3, 2, 1. Odată n-am prins-o, mai vine Bă, da, două ori. să ține apărat așa? Nu știu, nu știu. Uite, decât așa să fii cu capul. Asta mă că mi-o arunc eu. Păi de ce ai la început? Am sunt mai mult a treia oară. Mulțumesc, Roberta, pentru că mi-ai pus... Mulțumesc, Roberta, pentru că mi-ai pus provocări. Auzi? Numele crușului. Nu am unul. Deocamdată, așa că nu am ce să spun. Și mai este tot de la Mihaela Ștefănuț. Să întreb un om cât este ceasul și când el îmi răspunde să plec. Nu este nimeni pe drum, niciun om. Așa că nu putem să facem nimic. Sunt doar fetele acelea și nu prea vreau să mă bag în seama cu ele. Și a trebuit să mănânc o felie de lămâie de la ea, dar tot, așa că mănânc și bomboana asta. Hai, lasă că ai una în gură. Am una în gură deja. Înghit-o. Lăi, nebunule. Eu dau lui Mirel, mănânc-o tu, Mirele. Și sper că v-a plăcut episodul de astăzi. Nu uitați să dați un like, poate vă și abonați și să spuneți prietenilor voștri despre canalul meu.